Tocmai am ieșit de la ultimul film de la TIFF din Piața Unirii. A fost, ca de fiecare dată, un moment special. Piața Unirii a fost ariplină și de această dată, la fel ca la deschidere. Toată această ediție TIFF 22 mi-a plăcut foarte mult. Vă las să urmăriți câteva imagini de la evenimentele și de la filmele la care totuși am reușit să ajung. Bine ai venit la TIFF. Bună alegere! Indienii spun că dacă vrei să distrugi un om, trebuie mai întâi să-l iubești. Încă un prieten din ăsta și s-a zis cu mine. Depilați! Mulțumesc foarte mult! Bună seara tuturor! Alături de voi toți la acest eveniment minunat. E o ediție sub semnul dragostei. Am făcut lucrul ăsta manifest încă din campania de imagine, posterul de anul ăsta. Mă rog, dragostea are multe straturi și cred că stratul care contează cel mai mult e povestea asta cu dragostea de cinema. It's a dialogue between two blades. You think you've got me there? No, I've tricked you there. And I was doing things like this. He said, no, what are you doing? This is Bugs Bunny, you know. Oliver Stone. For many of us who are older, it's the middle. Thank you for thinking of me. Beautiful theater, beautiful people. Thank you. De unde e ideea filmului? Tocmai și din facultate și îmi doream un debut personal cumva care în care să pun toate anxietățile din perioada respectivă. Durând, procesul durează, de să strângi bani, un film care, nu e atât de ușor de finanțat, mai ales că jumătatea asta cu partea cu secta. Îmi doream un film care se rupă în două, așa ca o precizare, și partea asta a doua era cumva gândită pentru Asia. Era un tip care venea de la o agenție de advertising care a filmat în Asia, unde avea niște revelații și o aventură și se întorcea în România și cumva nu se schimba nimic. Acolo o aventură asta suprarealistă, inițial a fost China, după aia a fost foarte dificil cu China, că s-a întâmplat schimbarea cu regimul, a devenit și tot puternic. Au încercat în Taiwan, și cumva le-am îndepărtat, mi-am luat o decizie să-l filmez în România, dar să caut cumva o zonă altfel. Adică să fie și partea asta de vis, cumva să se materializeze și în natură. Cumva filmul din două părți, pentru că și adică tot timpul apar două elemente, despre masculinitate și feminitate, despre sexualitate. A fost greu și pentru că fizic mi-a fost foarte greu până acum, deși am făcut multe proiecte în care m-am folosit adică am niște abilități, cred. Dar aici am fost depășit, a fost foarte frig, am fost foarte obosit, la un moment dat nu ne înțelegeam, și da, m-am reapucat de fumat la acest proiect, 4 ani de zile, ceea ce nu mă întâmplă deloc. Și încă mai fumez, deci probabil că nu mi-a trecut efectul lui, dar da, a fost o experiență. Cred că cea mai grea de până acum, cel puțin în film pentru mine și nu știu să-ți mulțumesc pentru asta. Da, mulțumesc. How smart they are, that they recognize individual people, that they recognize the bottom of boats, but we really shouldn't be that surprised because they are, as a species, much older than human beings. They have a brain that's the biggest brain of any animal on Earth, so much bigger than our own. So the fact that they recognize people and they recognize boats shouldn't really be that shocking. And I've spent a lot of time in the water with them in Dominica. And while I would like to think it's that they like me more than other people, I think often it's just a familiarity. For me, was the fiction was more important than reality. Yes. Yes. And it reminds me about Don Quixote a lot, the movie. Very nice. It's the first time that I hear that. India, it's a promised land. It's what they want to achieve. The little boy wants girls. All this story about spaceship is him discovering his body, his sexuality. So India for him is in years from 10B. The India from my father is maybe just
a way of getting free from the traumas of the war. And for Tiago, for my character, India is to get this woman back that went to Africa. So that's also the inversion of things. Like she goes to Luanda, which is not Rwanda, as I saw in the subtitles. Luanda, the capital of Angola, for a new job, for a new opportunity. You have a lot of monologues. For me, it was very fun to watch. But how was for you to learn so much text and to play so much? When you, as an actor, when you get a script like this, it's a beautiful meal, let's say. So I pick it and I learn it all, and I learn everything. So the more monologues, the more texts I have to work on, the better for me, because then I have more things to grab onto. So yeah, the more difficult the job is in terms of text, the more comfortable I am. The scripts I get like this, it only makes me happy. It doesn't make me afraid at all. S-a transformat lumea și este într-o transformare irreversibilă. Și că public, autoritățile, politicienii ne spun asta. And you'll own nothing and you'll be happy. Bă, nici Ceaușescu n-ar fi făcut-o până mai bine. Adică Ceaușescu când se gândează mai dau 100 de lei în plus. Să-ți dea soția. Știu că unul dintre principiile tale când spui o poveste e să dai o șansă fiecărui personaj ca măcar în final să se salveze. Pentru că mi-ai povestit odată, așa te-a învățat și pe tine, profesor de la Geneva. Și în MMXX, terapeuta primește o șansă, soțul terapeutei primește o șansă, dar fratele ei nu primește. De ce? Păi nu, el n-are ce șansă să primească. Să se salveze și el în ochii noștri. Păi în ochii noștri e salvaj. Păi nu poate fi ceva mai glorios decât inocența. Eu nici o secundă m-am gândit că el o face din egoism. Dar inocența poate să pară prostie sau poate să apară ca agresiune. Inocența, naivitatea. Nu zic că este inocent ca naiv personajul. Eu mă uit la film, eu nu citesc o carte. Eu când mă uit la un film, eu mă uit la film, de adevăratele. Și eu am aceeași problemă. Hai, da, și încep să vorbești. Tu te uiți în spate, e gol. Ei știu că m-au lăsat chiar singură, le e puțin rușine, nu le e rușine, da, m-au lăsat chiar singură. Și te simți singură. Au fost momente când te simți ca și cum ai fi nebun, adică ca și cum ai fi înțeles tu greșit. Am trecut prin multe faze, am plâns de frustrare, am zis că nu mai vorbesc cu nimeni, am zis că nu să-i mai văd, că astea trec. Și după aia începi să te gândești de ce se întâmplă asta. Pentru că oamenii sunt diferiți și au experiențe de viață diferite și a judeca curajul uneia sau altuia care ți-a promis că va fi acolo lângă tine, se schimbă pe parcurs. Destul de conservatori sau pentru că vine presiunea de afară și atunci trebuie să arătăm și noi un fel de empatie față de la nivel de așa de... Cum v-a plăcut filmul? Documentarul, mă rog, ce a fost ăla acolo? A mers? A mers, nu? Acum era și cum să ziceți că n-a mers. Mulțumim foarte mult că sunteți aici. Așa sigur nu. Se roagă să nu am mai fost în România, eu sunt da. Dar nu mai bine. Îmi place foarte mult. De la voi? Da. Am mâncat un gulaș. Eu nu am văzut filmul. Ce zis acum? Că vă mulțumesc mult. Ce zic toți la premiu. Mulțumesc! Wow! Ce de treabă, ce serviciu de calitate!
Având în vedere vremea foarte rea de anul acesta, organizatorii au decis să înceapă puțin mai târziu, din câte am înțeles în jurul datei de 14 iunie. Vreau să vă mulțumesc pentru că ați fost un public extraordinar.